Salutare tuturor și bine m-am regăsit la un nou episod pe acest canal. De această dată suntem aici pe Zuba și jucăm Zuba. Stați, trebuie să revin și eu. Recompensa mea. Ok. Astăzi vom juca cu Pepper. Dacă mai vreți, vom juca cu toți. În câte un episod. Episodul următor cu Jelly, cu Larry, Miss și tot așa mai departe. Ok. Hai să vă arăt o metodă prin care puteți să faceți trofeele mai repede, deoarece există una. Ok, deci metoda nu e fake, merge 100%. Deci trebuie să faceți în felul următor. Mai exact, intrați în buruienile astea sau ce sunt și stați. Ok. What the fuck? Ok, să luăm și noi de pe aici ulițe și tot felul. Fuck, intră ăla cu mine. Sper să nu mă vadă sau să mă audă. Și hai să stăm aici. Ăsta e singurul lucru pe care îl faceți. Nu vă bateți cu absolut nimeni. Stați pur și simplu și așteptați să vă prindă zona. Ok. Sau doar să vă nimic. Totul nu nimic. Ăla prinde focul. Ok, intrăm deja în top 10. Ceea ce e bine, uitați câte trofee câștigăm. De ce n-am semnal? Ok, hai că e mai bine. Și mergem atât cu focul. Așa faceți trofee mult mai rapid, adică uitați. Vedeți? Mergem focul să fie mereu în spatele nostru pentru nu știu ce să zic. Ca să pentru că nu ne vedea cineva. Pentru că restul animalelor fug de foc. What the fuck? Ok, larg de foc. Restul fug de foc. Se duc cât mai departe de el. În schimb, eu văd un cangur care se ține bine. Uite-mă, ce fuge! Ăla e! Era să mă prinde focul. Mai suntem 7 care stăm toți aici. Îmi găsim și asta, nu-mi place. Aoleu! Ăla e! Mamă! Ce să... Ok. M-a luat, aia e. A fost mult mai bun decât mine. Aia, ia să vedem de cât timp. De 50. De 4 minute, ok. Ia să vedem. Și am câștigat 25 de trofee fără să facem nimic. Adică, practic, nu ne-am bătut foarte mult. Că avem 1082 de trofee. Ce? Ok. Haideți să mai jucăm un meci, dar în meciul acesta să jucăm normal, nu să ne mai ferim de oameni. Dacă știți ce zic. Ok. În primul rând nu contează ce arme avem, adică nu știu dacă dau damage mai mult. Alea de aur sau nu știu. Pentru mine sunt toate la fel. Paznic.
paznicii ăștia sunt boți, nu sunt... Ăștia sunt boți, nu sunt... Doar 25 de jucători rămași. Bum! Și îl batem aici cum trebuie. Ia? Bum! Iată-l, e low HP. Nu. Uite-i, mă! Și bum! Am luat amândoi. Și au. Dați un metru. Bun. Ok. După cum v-am zis, paznicii ăștia sunt roboți, nu sunt. Am omorât pe cineva? Nu cred că a fost cineva acolo, dar... Aia. Ok, ăsta nu cred că e... Ok, aparent bănuiesc greșit. Hai mă, două într-un loc. Nu credeam că e real, adică eu n-am mai văzut. De acolo. Bum! Mănâncă pe pâine. Fuck! Au arme legendare ăștia. Fuck. Ok, mi s-a părut că nu mai filmează. M-am și speriat. Ok, cred că e asta aici. Oh, ia uite. M-am băgat aici. Mă știe cineva, nu mă știe nimeni. Hai că ne jucăm prinsele aici. Ia. Gem de altul. Bum! Deci fugi în foc. Fuck. Și pe lângă ăla trebuie. Aoleo! M-a făcut praf. Ok. Deci asta e tot. Deci am dezactivat muzica. Ca să nu se audă mai tare decât mine. Pentru că nu pot să reglez sunetul jocului. Și filmăm de 7 minute. Ok, păi acesta a fost episodul de azi. V-aș ruga să apăsați pe butonul de like și de subscribe. Dacă mai vreți să mai facem episoade. Pa, pa!